Bună ziua, sunt Dorotea Flies, artist plastic, curator și organizator al simpozioanelor internaționale de artă DEFEVA. În aceste zile trăim momente grele, unii dintre noi, de letargie când suntem închiși în casă și trebuie să o facem asta pentru noi înșine și pentru cei din jurul nostru. Este o obligație să stăm acasă. Și totuși, este timpul când ne putem regândi, reimagina, reface, poate, viața într-o altă direcție. Este o posibilitate, poate unică, când putem să ne luăm timp pentru noi înșine. Să facem poate ce nu am mai făcut în ultimele săptămâni, ultimele luni, ultimii ani. Și acum avem această posibilitate să o facem. Poate să citim o carte, care dintotdeauna am vrut să o citim, dar nu am avut timp. Pentru că timpul este foarte prețios. Acum avem timp. Putem să o facem. Și artiștilor, colegi, prieteni și dușmani, le doresc să-și ia timpul. Acest timp foarte prețios, care acum îl au, pentru introspecție, pentru a medita asupra lucrurilor, pentru a se gândi ce pot face mai bine în viitor. Pentru că după epidemie o să fie înainte de epidemie. Deci trebuie cumva să trăim cu ideea acestei epidemii. Și pentru asta momentul este important. Să ne luăm acest moment. Este al nostru. Multă sănătate vă doresc la toți!